Ți-e foame și nu știi ce să mănânci? Încearcă această rețetă de lasagna delicioasă. Mai întâi, facem sosul ragu. Punem legumele tăiate bucăți într-un robot de bucătărie și le mărunțim bine. Într-o oală încinsă, adăugăm ulei și călim legumele până se înmoaie. Adăugăm foi de dafin, crenguțe de rozmarin, pe care le scoatem la final, cimbru, ierburi italiene și puțin piper. Amestecăm bine, apoi adăugăm carnea de vită. O călim până își schimbă culoarea, apoi punem pastă de tomate și roșii pasate. Adăugăm 2 litri de apă, sare, amestecăm și lăsăm la foc mic aproximativ o oră. La final, scoatem ierburile aromatice. Tu cum îți faci lasagna? Spune-ne în comentarii dacă ai un ingredient secret sau un truc special. Pentru sosul becamel, într-o oală, topim untul, apoi adăugăm făina și o gătim puțin, cât să nu mai fie crudă. Turnăm treptat laptele și amestecăm continuu. Adăugăm o foaie de dafin, rozmarin, puțină nucșoară, sare și piper. Când sosul s-a îngroșat, îl luăm de pe foc și scoatem ierburile. Asamblarea. Începem cu un strat de sos ragu, apoi foi de lasagna, sos bechamel, încă un strat de sos ragu și cașcaval. Repetăm până umplem tava. Coacem până devine aurie și delicioasă. Perfectă pentru orice moment al zilei. Lista completă de ingrediente e în descriere, așa că verifică acolo. Dă un like dacă ți-a plăcut rețeta și nu uita să te abonezi pentru mai multe idei delicioase.